clasic cu Pigu. Pigu, ce faci, mă? Brutule. Ei, Chiar zici că ești porc, bă. dau să-mi sut. Ce-i cu lagul ăsta, frate? Hai tu, lag. Eu iau bostani. Ia bostani. Să-i mănânc. Hai, frate, că nu mai nimeresc butonul. Ta-na-na. Așa, unia. Și această serie se va numi Minecraft cu copii. Bostanul. Mai Dă bostanul. am și eu un sugar și un bostan și tu vrei să mi iei. Da. Bă, de pe ce n-ai pe porne scris minimap? Îl Nu fac știu. mare. Nu știu. Hai dă n-am nevoie de ales minimap. Eu o să-mi bag un nou mod pe Take It Classic. Să văd dacă îl găsesc. Știi ce mod? Și nu știu de ce mi-apar acele waypoint-uri. Sunt de la... Dacă vreți mă duc sau e departe. Sunt de la celălalt server. Acesta se va mă juca, dar pe altă mapă. Doar 3 pot să intre, nu să fac un tutorial. Nu mai mă, porcule! Știi, din nou cu Liviu, am început din nou serii cu Liviu. N-am place mai ca pe moda decât să mă joc simplu vanila. Ai șmecherul ăsta și să n-am ce face decât să tai copac, să mine și să... Aici mai mișto cu mod. Bă, tai copaci că am găsit coal. Păi tai copaci, dar mai întâi să găsim copaci. Da, unde? Am găsit eu deja. Hai, mă. Deci o setiez puțin pe aici video. Unde e Optifine, mă? Bă, cum setez? Unde dau la Optifine setez? Cât râl. Cât. Bă, să setez, nu să dau mai aproape, frate. Dau la opțiuni, video setting. Nu, faci ce vrei. Păi nu știu că tu ai dat la setări. Ai dat să setezi Optifine. Da. Pe cât râl l-am setat. Pe cât râl, unde, mă, frate? Eu n-am eu să dau față în spate. Să te uiți tu un videoclip să vezi. Lasă așa. Nu, mă, frate, vreau să nu stau. Lasă așa că e bun și ăla. M-am dat pe far. Aoleu. Am dat în normal plus, nu știu când ai, plus 32. Ai găsit căpacei. Se pling. Eu l-am luat, bă. Am mai găsit și unul. Wow, uite, s-au pus toate butoanele la rând ca să găsesc. Ia doar skin. Waypoint. Seamănă leit cu tine. Frate, cu mine, deci, serios cu mine. Bă, ce ciudat biome. Ce-i ciudat? E super ciudat un biome. Vreau să mă duc să văd cum se numește acel biome. Savana plată. Bă, dar ai văzut, scria pe cât se dă, deci nici acum nu s-a dat update. Da, bă. 1.7.4. Dar sunt țăță. Cred că știi că nu o să de Dar iar știi ce o să fac? Eu știu ce o să fac? Să fac o serie de fiecare dată când va apărea de asta. O nouă versiune, fac o serie cu aia, știi, de vanila. Bă! What? Dă-ți ținte pe la mine. Nu mersi. Dă-ți mă să vezi ceva. Păi Da, e ceva numai cu dirt, deci numai cu dirt fără iarbă și nu pot să intru în aia. Deci nu pot să intru, ca și cum e un perete. Ia? Deci, tâpă, M-ați blocat. tâpă, cum te cheamă? Hai mă, că-ți dau eu. Ia. Pepe. Bă, stai așa să iau crafting table-ul. Ăsta, cum te cheamă cam tot. Piggy. Cu bacabeu. Uite, vezi ce ciudat îi. Bă, dă-te, mă. Știu, dezblocat aici, bă, ce-ți mă. Da, și ias. Nu, uite, mă. Du-te, mă, mai curva, nu știu. Mersi. Iarăși blocat. Da. Mersi, ești un drăguț. Am găsit și copaci. Bă, aici de ce nu avem voi? Nu știu, frate, zici că, zici că e un perete. Bă. Ce naibii ăsta? Gata, am găsit eu. Bă, se uită un paianjen cu ochi de paianjen la mine. Ai vocea de mic. Am aici copăcel. Și o găină. Fugiți că-i creeper-ul! Alo! Nu, mama! Ajutor! Alo! Scheleți! Alo! Auziu! Creeper-ul! Am găsit butonul, dar nu care se...
Am găsit butonul care se pornește release minimap. A explodat creeper-ul. A explodat creeper-ul. Bravo, eu mai-am puțin și murs și ți arde să bui creeper. Eu mai am puțin și mor, am hunger-ul, mai am câteva la Eu am halal. Dă-te pe la mine să mergi mie. Nu mai am halal. Dacă mi-am găsit ruda. Trebuie să găsim un loc de casă. N-am făcut nimic aia, ceea ce nu m-am gândit pe mine. What? Bă, dă-te pe la mine să vezi unde mă dau. A, bă, că-mi iau rudele cu mine. Eu am găsit o groază de copăcel. Și tai acum. Nia. Gata. Știi la câte blocuri sunt de acolo de unde ne-am stat noi crafting table-ul? La 192,77. L-am luat, trebuie să știi. Eu nu m-am uitat la cât am început noi. Nu știu să mai continui. Am 200 de Dă-o pe. Pentru lasă, mai bine fără OP. Dă-o pe că te bat. Ca să-ți dau TP. Ok, acum îți dau OP. Ai piatră să ne facem noi două topoare de piatră, să tăiem mulți copii. Ia de aici. Bă, stai așa, să pun aici. Ploșc. Bă, nu pot spune niciun bloc. Pot sparg. Nu pot sparg. Ce ai făcut? Ce ai făcut? Acum poți, mă? Da, acum pot. Ia de aici. Stai puțin, ca pe băișua. Ați la craft. Stai puțin, ascultă-l. Nu-ți facem. Gata, știu. Am nevoie de 4 bețe cu 8. Ce ai, bă? Stai, bă, că calculez, acum fac și o matematică. Să nu-ți faci crafting table-ul. Eu sunt pionier. Deci te craftuiesc. Ah, vezi. Și propoziții știu să fac. Ia-l, bă! Stai, mă, numai. Nu, să nu sparge la cam nevoie, că acum. Dar sigur. Bă, nu-l sparge. Hai să spargi. Nu sparge. Dar eu sunt în el. Gata, am făcut de ce aveam nevoie. De ăsta nu mai avem nevoie. Nu, bă, nu spargea! Nu spargea, bă, te bat. Nu e la care ne trebuia. Ia, bă, nu mai avem nevoie de ăla, acum avem nevoie de ăsta. Uite-te, bă, bă. E la fel. Ba nu, acum dacă craftează cineva ceva, se vede. Dau eu, după aia fac eu ceva. Dar nu merge chestia aia. Ia o chestie mișto că am și un... Las că o să fac eu. Hai, Bă, hai mina mea. Nu e mina ta. Ai bețe? Bețe? Da, normal că am bețe. Am și eu. Ce om n-are bețe? Frate, am bețe încât să-ți aprinzi foc. N-am înțeles mâna ta. Eram pe ceas, scuzi, n-am vrut. Știi cum îți dau două de ți fac și încă prăjită? Ce frate, cum ai oprit PvP-ul? PvP-ul derbedeu. De ce nu poți da un tine alt dracu porci? Bă, dar porc ești, bă, dar porc ești, bă, dar porcule. Bă, tu vorbești, mă, bărosule. Eu nu filmez cu toți porcii. Bă, dar tu ești părul. Îmi pare rău. Bă, dă și mie să-mi fac un pitex. Ești. Și mie să-mi fac un pitex. Că sunt o ciubaca de guci. Hai, bă, pune și mie acolo 3 cobblestone. Da, frate, dă și mie cobblestone. Hai, și-a închis microfonul. Bă, dar alo, așa ești, bă. Așa. A pornește, bă, microfonul, știu. Dacă intră în celălalt crafting table.
tare. Aveți pe această versiune de Minecraft. Și faci cu stone. Lasă-mă mă în pace cu stonul meu, că știu eu ce fac. Tu du-te acasă. Stone. Băi, sunt acasă. Dă lemn. N-am lemn, că l-am folosit pe tot pentru bețe. Și nu vreau și chile asta încă. Gata, te-am presa cala. Și-o credeam că n-ai pickaxe. Bă, dar pornește-ți, frate, microfonul odată sau cine e? E cineva căutea. Pornește, frate, microfonul odată. Și n-ai de faci de l-ai oprit. Nu. Eu mă să tai arbă. Tai copac. Copac. Scuze, bă, intra maică mea pe mine, peste mine în cameră. Bă, un creeper. E un creeper la ușă. Adio. A venit un creeper să ne colinde, dar nu prinde colinde. Iată vin colindători. Bă, dă lemn. Dă-ți mă. Stai, pun un minut pe ne-am întors. M-a sunat telefonul și... Ah, creeper-ul vieții, mă, l-a dat. Creeper-ul vieții. Creeper-ul vieții. Vreau să ies afară. Ia vedem ce avem pe aici de craft aia. Pleacă de aici. Oh, Bă, cine a adăugat o confă? bă, nimeni. S-a auzit gen foarte tare. Cineva S-a foarte auzit tare. altă voce. A? S-a auzit altă voce. Ai frățiorul meu mic. Ce, mă? E fratele meu aici. De pază. Bă, zic că-i dau un arc mai vreau în filmarea mea. Da, așa vorbim noi, că ne dăm una. Da, nu ne dăm, noi suntem pacifiști. Bă. Bă, nu ne mai trebuie de asta, ia uite ea. Bă, uite-te. Ce, mă? Nu mai ne trebuie de asta. Mă uși la rețea, ce, deci? Uite, de asta ne trebuie acum. Ce? Are și chest și meci. Bă, din primul episod nu ne-am început cu astea. Da, Nici copaci de rubber n-avem. te duci și să cauți. S-a făcut zi? Ia Nu. avem. Au plecat colindătorii de la ușă. Ia mă mor. Au, Ne au simțiți. zis, bă, nici n-ai închis ușa, vin colindătorii acum și... Uite, Ia ia. fură haleala. Nu, frate, eu mă dau pe tiny, nu pas ce zic. Ce zic eu, da. Bă, vedeam din bug. Liviu, ești puțin afară. Ah! Nu, ce ai, îi? Salut! Uite și pe aici că am explodat eu de aici. Ce? Am venit colindători și s-au înfuriat că nu le-am dat nimic. Le-am dat un dărt și s-au înfuriat. Eu mă duc în pădurea. Cu alune avea acasă doi pitici. Da, bă, când mă duc să-mi fac o undiță să pescuiesc. De ce? Bă, un creeper a omorât un zombie. Bătaie! Oh, bătaie. Gata, te-am bătut. Bă, tatu, ai voce de fată, serios. În filmare oarecum o se audă. Ce, mă? În filmare oarecum se audă că te auzi că ești fată. Bă, am făcut mouse spawner. Am făcut mouse spawner. Ce, Dacă pică aici un mob, îi dau cu un topor la picioare și îl omor. Bă, tu ce faci? Bă, nu asta aici, cracă. Uite, dar, bă, dacă vine aici un mob, dacă pică aici un mob, noi îi dăm aici la așa la picioare, îi dăm așa în cealaltă mea. De așa, bac, îi dăm. Dacă vin colindători. Bă, de ce ți-ai pus aici multe cast? Uite un creeper. Hello. Creeperule! Unde ești? Poate ne intră în casă, creeper-ul. A intrat. Ne fură ceva. Că, bă, dacă mă obișnuit, sunt furioși că nu prea le dăm
Le dăm dirt. Dar nu am ce să le dau, am doar dirt. Dă-i și tu acolo un diamant și taci. Da, am pentru mine, dar vrei... Bă, ce mai Bă, dar ce urât pescuiesc aici. Bă, peștele meu! Peștele meu! Dă-l încoace! Uite, face. real. Dă-l încoace, pește! Mersi. Bă, ce te-au născut măta? Mie încă mai mi-e foame și ce zic, tu mi-ai pești, peștucul meu. Fugi, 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 fugi. Dăm. Peștele meu! Am un pește. Ce-mi place peștele. Un scheleton! A tăcut și mi-a făcut un sandwich. Mișcă-te, bă! Dacă vine cineva ce-i dau acum cu toporul. Dă-i bu. Aoleu, mă bat doi! Nu, nu! Nu mă bătet! Uite, la omor. Încheiem și noi episodul? Ok. Da, eu doar nu să mai... Să ne mai uităm puțin pe aici. Aducă... Nu, torța mea! Să ne uităm puțin pe aici. Pe la rețete. Deci, așa, acesta a fost episodul nostru din Techie Class.